Câți nepoți ai până la urmă tot? Nu mai știu. Bă, dacă ăsta are 5, ăla are 4. Și cu 5 la vârstă. Dă-ne, mă! Bă, până de 5 și 5. Cât vine cu toți? De ce mergi? 15. De ce mergi din 5 în 5? Cum se duce? De ce nu stai? Sunt afară, sunt... Nu ești tu de aici. Ia stai și Ia dați-mă! Dați-mă! Nu mai am, nu mai am. De unde? La noi, mă, poate! E scaunul ăla care cade bani. E popor! Păi Sorine, și până la urmă din 5 ori 5 ori 45 Vrei! poți să mă fac și eu neam cu Dar voi? nu suntem acasă la mine, nu mai ieși aici. Poți să mă fac și eu? Două și mi zici în toate casele. Poți să mă fac și eu neam cu voi? Fă-te! Dă și mie o